Dar nu răspunde că n-are de unde. Măsai răspundea bine Constantine, Carapa a venit și el s-a îmbătat. Sila mi-a luat-o, aici mi-a aruncat-o, ca-i verde înflorit, pădunăre jos, a mers de folos. Frații ce făcea, ca-i că-și făcea, și verde-l învățea, Stambul ajungea, pădunăre pleca, la Stambul ajungea. Băie de răsuia, în iatac să uita, arabul mi-l vedea, păsor s-o striga, păsor s-o striga. Când te-ai logotit, pe cine ai poftit? Când te-ai măritat, pe cine ai întrebat? Nu m-am măritat, pe nimeni n-am întrebat, nu m-am logotit. Arab a venit și el s-a îmbătat, cu sila m-a luat, aici m-a aruncat. Aici verde înflorit, pădunăre jos, a mers de folos. Pleacă-ți mândră capul, vreau să tai harapul. Nu pot să-mi plec capul, mă ține harapul. Constantin Sirea, paloșul scotea și se repezea. Capul jos îl da, capul jos îl da. Păsorța mi-o luat, mâini-o lega și mi-o mai întreba, și mi-o mai întreba. Soro, sora mea, cât te-ai lobotit, pe cine-ai poftit, cât te-ai măritat, pe cine-ai întrebat.